Ce? Nu. Nice. Ok, deci... Ami! Atâteți-vă, bă! Parcă era zombie! What the hell? Mâncare... Ok. Ce ciudat. Oare cum pot să scap? Cum pot să scap? Asta e întrebarea. Ce e asta? Mai multă mâncare. Mulțumesc. Și asta e o hartă. Ce? Stai. Ce indică aici? Atenție. Ce naiba? Salut! Știi că orașul e cu zombie. Știu. Dar în curând va fi explozie în oraș. Trebuie să oprești. Da, stai. Altfel mori. Opa, da. Deci, deci X-ul ăsta. Știu blocul acesta, e aproape. Dar, ce? Trebuie să facem ceva. Vedem de multe arme. La treabă. Să vedem câți zombi sunt aici. Motherfucker. E o mulțime. Ok, deci bomba va exploda în puțin timp. Dădeți-vă că mă enervați. Nu pot scăpa de ei. Oh my fucking. Aldo! En garde! Ok. Ce e aici? Stai. Ce naiba? Atâția zombie. Holy fuck. Măi băiete. Holy fuck. Nu mă puteți prinde. Ok, trebuie să duci la final. Tu trebuie să trecă timpul. Nope. Ce naiba? Atunci ce să fac? Am nevoie de manetă. Desigur. Uite, distruge. Uite. Ce ar pot nu pe merge? Ce? Uite-o. Ok, hai. Trebuie să facem asta cât mai repede. Nice. Hai să vedem. Te rog. My fucking. Shit. Mamma mia, asta e o nebunie. Dar eu stric ușa. Fucking. Fuck. Uș! M-a infectat, bă! Lasă, baltă. Acum de unde? Nu spune că trebuie să trec acolo. Uite o ieșire. Opa! Frate! Oh my god! Deci, interesant că tu sei. Ok, hai să...
Stai puțin. Și... Pe bune... Shit. Holy mama. Oh, fuck. Ok, pot continua bariverea. Perfect! Perfect. Ok, stai puțin să mănânc. Ok, bine că... Perfect. Nimeni nu observa asta. Oh. Nu? Deci, fuck. Nu pot să cred că aici e zombie. Fuck. Oh! Nu puteți veni. Fuck. Serios. Mă puteți învinge? Fuck. Nu puteți învinge! Am armură! Și... Fuck. Signore! Signore! Fuck. Shit. Mamă! Nice! Stai. Trebuie să fac la loc bomba, dacă nu, o dă mai puțin timp și o să rău. Stai. Pop înapoi. Ok, deci trebuie să curge bomba! Ce? Stai, hai! Nu puțin. 1, 7, extra! 3, 5, 4, 3, 2, 1. Fuck. Ce? Ajutor! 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 Nu! Orașul distrus! Fuck! Ce? Ouch!